Salutare tuturor, dragilor, și bine m-am regăsit în a doua parte din reactul de la State of Play. În episodul trecut, dacă nu l-ați văzut, vi-l las ca de obicei aici în descriere. Am văzut un pic celelalte jocuri care au fost anunțate anul ăsta și în 2027, dar astăzi suntem aici pentru că acest joc nu mă așteptam să fie anunțat. 1 la mână, 2 la mână, a fost o surpriză super plăcută pentru că în sine îs nerăbdător acum ni să vină 2027. Dar în sine sunt super bucuros să văd că au făcut chestia asta și că ni l-au arătat așa de repede, pentru că în sine tot hype-ul ăla care a fost nu a murit deloc, pentru că State of Play-ul ăsta a fost ceva de incredibil. L-au încă ridicat și l-au împuternicit arătându-ne noul God of War, dragilor. Deci în sine, pentru că mă așteptam să văd de toate în acest State of Play, dar desigur nu un gameplay de 20 de minute la care o să ne uităm astăzi la noul God of War Low Fade. Haideți să nu ne mai pierdem în vorbe și să-i dăm bătaie, pentru că avem atâtea chestii de văzut de incredibil. Asta s-a întâmplat cam pe final la State of Play, dacă vedeți aici la minutul 50, și după aia până la final am avut doar parte de God of War. Dar haideți să-i dăm bătaie fără să ne mai pierdem în vorbe. Acest God of War care se leagă cum ar veni de la primul joc, deci God of War 2018, pentru că dacă și cum o să ne arate într-o secundă, vedem că începe din momentul în care Kratos, cum ar veni, făcea ultimele pregătiri, putem să spunem, pentru moartea lui Fei. Nu știu cum să o spun dacă nu așa. Dar deja de la muzica asta ne putem da bine seama. Și de la ce o să ne arate imediat aici cu Santa Monica. Dau cu canii ăștia de la Santa Monica. Deci anul viitor iasă ăsta și probabil și să iese cum ar veni. Adevărat probabil. Era încă developing, deci încă am poate mari așteptări să vedem și remasterurile sau remake-urile de la primele 3 jocuri cu God of War. Dar desigur ăsta deja își merită hype-ul. Cu Find Your Free. Ești liberă. La început mi-a fost teamă, sincer să fiu cu voi, mi-a fost teamă că ar fi fost un remake sau un remaster cum ar fi la God of War 2018, care în sine, de per se, e un joc foarte bun, dar cu The Last of Us am văzut că chestia asta nu le ajunge. Deci vedeți, încă Atreus mic, Kratos, casa lor. Aici chiar la momentul în care, cum ar veni, și-au zis ultima dată salut. Incredibil și neașteptat, deci dacă mi-ai fi cerută, aș fi crezut că ne arată poate ceva de la GTA, de la cine știe ce, dar desigur nu noul God of War. Super mișto aici. Dar partea cea mai mișto trebuie să vină încă, pentru că jocul, măcar din trailerul ăsta, are un stil de game și un gameplay efectiv foarte frumos. Un pic diferit de cel ce ne-a învățat ăștia de la Santa Monica cu Kratos, fiind el mult mai bulky, mult mai bazat pe strength decât pe agilitate. Dar deja asta, deci zântul mie că nu-i mișto. Deci zântul mie că nu-i mișto aici, cu fei. Oh my god, o să fie unul dintre jocurile incredibile de anul viitor. Kratos și Atreus. Ea este moartă, cum ar veni, și se scoală în locația asta total diferită de unde s-a așteptat să se trezească, pentru că, cum zice și ea, nu știe unde-i. S-a așteptat să-l aibă pe Kratos și pe Atreus alături, dar... În sine, noi știm din celelalte jocuri că ea e moartă, din păcate, deci în sine. Sub punctul ăsta de vedere nu este niciun suspiciu. Creaturi noi, deja. Dar jocul arată incredibil. Deci cine ce vrea să-mi spună, uite-te ce
Și aici se termină cinematicul. Bum, și suntem de joc. Uite, e un film. Deci ai zice că e un film 3D, un film de la animat. Uite-te ce bine arată. Burned clothes. The pyre. It happened. They're starting on the path. Starting a new path. It's just I didn't get to say goodbye. Și ăsta este doar ce este un early gameplay care ne-l arată, deci în sine până o să-l lanseze o să-l îmbunătățească. Și dacă în sine, de la ce am văzut, puțin și nimica din partea mea are ce să îmbunătățească, că arată destul de complet. Vedeți, apa curge în sus. Deci în sine este pe altă parte ea. Nu mai este în Alfheim, cum o zis. Masca. Noi tip de mob și puterea lui Fei. Nu mai țin minte sincer prea bine ce și cum s-a întâmplat în God of War 2018. Că cam atunci cel mai mult s-a vorbit despre ea. Dar în sine văd că are ceva puteri și e conștientă de aceste puteri. În afară, uite-te ce stil de luptă are. Înțelegi de ce Kratos, cum ar veni, a fost aleasa lui. Și de ce? Și faza asta cu Good Boy și Kratos care ceaptă așa de willingly. Presupun că ăsta o să fie și începutul nostru de joc. Creatura asta cred că încă o să aibă ceva rost în istoria noastră și în istoria lui Fei, pentru că văd că ne-o tot arată și în sine este pus destul de mult, cum ar veni, focus pe ea în acest trailer. Și stare curios de unde o să ne dea lead, cum ar veni jocul ăsta, pentru că multă lume nu-i fericită, din păcate, faptul că au anunțat un nou God of War și au pus un lead feminil. Mi se pare o chestie destul de stupidă, sincer, pentru că, într-adevăr, pe cât de... într-o generație în care chestiile astea, nu, îs cu mâs și multă lume are probleme să accepte destul de multe chestii. Cunoscând istoria la God of War, nu mi se pare așa de incredibil faptul că au băgat un lead feminil, pentru că, în sine, da, până acum a fost doar Kratos. Dar în sine vedem că nici soția sa nu-i, să zici, că un caracter de la slab care are nevoie de apărare sau chestii de genul. Deci nu prea înțeleg hate-ul care multă lume i l-a dat la acest trailer. Încă o nouă mască și calea lor nu este în siguranță, trebuie să găsesc un mod să mă reîntorc. Nu țin minte despre ce chestia asta cu masca sau dacă în general a fost menționată în celălalt joc. Ok, dragilor, Nico aici din viitor, m-am uitat un pic și am descoperit despre ce era vorba cu masca. Mi-am adus aminte că în God of War Ragnarok Atreus este indus să traducă și să găsească fragmentele de la Mask of Creation. O mască care îți permite să te uiți într-un rift a realității, prin care în joculețul respectiv Odin ne zice că și-a pierdut ochiul și apoi cere lui Atreus să citească ce este scris și să găsească toate bucățile, fiindcă el are această putere să poată să folosească masca. Pentru că în 2018 știm că cum ar veni calea cu Kratos și cu Atreus. Kratos care încerca să scape de burdenul ăsta și să îi zic adevărul la fiul său, și Atreus, cum ar veni, care pentru prima dată știa și învăța faptul că este un semi-god. Deci nu mai țin minte dacă a venit vorba de faptul ăsta cu masca, cu de-astea. Vedem aici niște creaturi noi. Niște golemi, putem să spunem, sau ceva de genul, pentru că în sine... The gateway is closed.
Cea două statui cu cu zei războiul, iertați-mă, din două mitologii diferite. Niște cuști și ăștia care capturează persoane. Capturează cum ar veni, nu, mai bine zis decât persoane, niște entități de ăștia zeiești. Da un pic vibe-ul ăla de inchizitori, nu știu acum dacă ori poate eu, dar să ne dau vibe-ul ăla de inchiziție și chestii de genul. O faie aici care nu se lasă prinsă și nu se lasă capturată așa de easy. Dar din păcate, într-o situație de genul, nici că nu-i prea ușor să scapi. Oho! Zeul războiului din mitologia mongolă. Ce creatură, uite! Ce aura are în sine, putem spune. Și apoi, cum ar veni, ceea ce pare lead-ul nostru villain, deci răufăcătorul principal, măcar din punctul ăsta de istorie, zeul războiului din mitologia egipțiană. Și vedem aici că este cum ar veni și ea, știe despre măști. Dar întrebarea ta rămâne. Vedeți? Another mask. Ce vrea să zică cu asta? This is important to you. I wonder. Splinter. This could set you free. Asta te-ar putea elibera. Cum ar veni vorbele și lui Kratos, că ești liberă. Faza asta m-a adorat-o. You touch me again, and I swear I will kill you. Aha! Would you like to see how hard it is to die here, Godly? I can show you. Ce greu este să mori aici. You can't keep me here. Un tărâm de între putem înțelege. There is no escape. Gate-ul este închis. Resisting the truth will only make this more painful. Să reziști la adevăr o să facă chestia asta doar mai dureroasă. Pentru că, din ce înțelegem noi, vedeți și la început cu ea unde sunt și de astea. Ea nu total a acceptat faptul că a murit. Let's see. I will handle that problem. Vedem un lighthouse, sau ceva ce pare un lighthouse, în depărtare cu un dita mai telescop. Și aici e una dintre cele mai șmecheri creaturi pe care le-am văzut într-un joc de God of War. Și am văzut multe. Un dita mai pisoiu. Uite-te ce mișto. Deci, mulți zic că cei de la GTA n-au arătat nimica în, cum ar veni, state of play-ul ăsta din cauza la teamă, la ce a fost arătat. Și în sine și înțeleg de ce ai zice chestia asta, pentru că doar cu God of War-ul, cum ar veni, ai dat un hype incredibil. Cine știe dacă ar fi făcută față GTA-ul?
Și aici vedem alți doi captivi. Deci uite de ce seamless e de la cutscene la joc, frate, deci... Aha! Fresh air. Ha! Oh, you're different. You're a cube. Ești diferită. You know what? It doesn't matter. How do we get out of here? Yeah, we've tried. There's no way out. And you're a talking sword. I'm not the sword. The I'm ribbons. obviously. Aha! And my name is Rue. The cube is Frank. Ru și Frank. I'm Faye. There Oh. has to be a way out of here. A way out, but you're not even all here. Vedeți? Nu ești nici cu întregul aici. I'm dead. You have to be dead to come through the gateway. It's like you're holding something back. Trebuie să fii mort, dar ca și cum te-ar ține ceva înapoi. Cine știe dacă o să ne reîntoarcem cum ar veni. Afterlife of the gods? I call it the Afterlife of the Gods. Cine știe dacă o să ne întoarcem înapoi, vreau să spun, pentru că în sine știu foarte bine că Kratos de câteva ori a murit în istoria lui și în sine mereu s-a reîntors. Frank. That cask. That's why you're trapped. Yeah. Wait, you made that big explosion happen, right? Could you do that again? My magic. It's wrong here. I feel wrong here. You want out, right? I think we all want that. We definitely do. Faye, you need to accept it. Trebuie să accepti. You're dead. How? How do I accept that? Simple. Focus. You're here. Be here. Arată incredibil. O să zic chestia asta, cred că de 100 și de 1000 de ori, dar... Then focus on what you do need. Puterile ei aici nu sunt complete. Find your way home. Vocea lui Kratos! Hey, that's it. What were you thinking of? A promise. Promise. Okay. Găsește calea înspre Now casă. let's get out of here. Okay. Get ready. Wait! Not a good idea. Bad idea. Desigur, să dai drumul la o explozie, genul așa close range, nu-i prea bun. Dar acum... Oho! Cine a apărut? Multă lume speculează că, cum ar veni acum, este doar speculație în sine, nu este nimica de neapărat adevărat, dar mi-a plăcut în sine ca speculație chestia asta, faptul că, cum aici poate trece timpul diferit, da? Deci în sine, pentru ea o trecut puțin, dar în sine în lumea normală o trecut mai mult timp. Deci unii au speculat faptul că apare Kratos aici din cauza la fight-ul cu Thor. Pentru că știți că acolo murim, dacă te bate Thor, o să mori și el te reînvie cu Mjolnirul. Și mulți speculează că în situația asta, cum ar veni, ei doi iar se găsesc și apoi Kratos dispare din cauza la faptul că, cum am zis, Mjolnirul ne aduce din nou în viață. Și în sine, pe cât de proastă poate să pare chestia asta, mie mi se pare o teorie tare drăguță. Și apoi ea este din nou aici singură. Jocul pare foarte promisător. Îs 20 de minute ăstea care te fac, sincer, să îți vină un pic, îți cură un pic bleascul numai la gândul de ce o să poată să-ți dea jocul complet. Pentru că știm că God of War-urile toate au fost bune. De la primul până la ultimul. 2018-ele mi se pare că chiar au câștigat cum ar veni Game of the Year și nu mi se pare, mai mult ca sigur. Ăla din 2023, Ragnarok-ul a fost încă un joc incredibil. Și ăsta se pare să fie următorul GOTY.
give it back. I promise. Sabia nu știe dacă poate să aibă încredere să ne-o lașe. O sabie care în sine are ceva lor în spatele ei, pentru că în afară de la cum e făcută, pare o lamă destul de importantă. Și aici băieții desigur nu-s fericiți ce le-am făcut la câmpul lor de prijonie, pentru că capturau aceste entități și am venit noi apoi și babam! Vedem deja cum se luptă Faye, faptul că ea e mult mai agilă, nu se bazează așa ca și Kratos, ați văzut? Deci, ați văzut cum e stilul lui Kratos, deci e stilul ăla mult mai brutal, mult mai bazat cum ar veni pe ground and pound, putem să spunem. Ea vedem că e mult mai agilă, mult mai swift în mișcările ei și din astea. Dar în același timp, vedem și faptul că și are peri. Deci în sine chestia asta îmi convine foarte mult, fiind eu un mare bolnav de perfect peri-uri pe jocul. Vedem și cum ar veni aceste acțiuni combinate, ca și cele lui Kratos și Atreus. Super, super drăguțe aici. Dar ea are un stil foarte frumos, deci... Got an idea on opening that cage. Oh. Vedem că sabia asta îi face pe ăștia să explodeze, deci în sine... Fine, but lady, that sword, it's more than you think it is. Mult mai mult decât crezi. Nu că aici deja vedem că sunt multe mitologii tăte la oaltă, deci în sine n-aș ști nici să vă spun din ce mitologie ar putea să apară această sabie. Already? I will kill you. Don't make promises you can't keep, Gotham. Uite-te la Frank acolo în spate. Oh. Presupun că, cum ar veni asta, că Row și că Frank o să fie, cum ar veni, companionul nostru. Deci presupun că ei o să fie, cum ar veni... Acum, nu știu dacă neapărat o să iei locul lui Mimir, dar presupun că o să fie Mimirul și Atreusul din istoria lui Faye. Este cât diferit orice dată. Oh, perfect parry și apoi aici, combo. You're scared of this sword. Why? I fear nothing. Ți este frică de sabia asta? De ce? Super design-ul la cum se luptă ea, la chemistry-ul care l-are cu sabia. Deci în sine vedem foarte bine că n-are probleme să dea manage la o sabie. Chestie care un pic, dacă ai jucat celelalte jocuri, ar putea să știi, să te gândești că și ea, ca și Kratos, este foarte adeptă la mai multe arme. Pentru că știm foarte bine că Brock și frate său au construit Leviatanul pentru Faye. Deci în sine știm că, cum ar veni, arma ei de prima măcar, nu neapărat principală, dar de prima, era Leviatanul. Interesant, sunt multe chestii care se releagă, sunt multe chestii despre care putem vorbi din jocurile celelalte. Și sunt sigur că majoritatea nu o să reușesc să-mi aduc aminte de ele în videoul ăsta. Dar desigur o să vreau, cred că, să joc iar jocul din 2018 până la lansarea la acest nou joc. God of War, Low Faye. Dar da, dragilor, cam asta a fost pentru acest video react. Sper că l-ați apreciat gameplay-ul ăsta. Oh my god, ce-a fost! Sper să ne arate cât mai multe și cât mai curând. Deci să sperăm că decembrie, cam când sunt Game Awards-urile, ceva de genul, dacă nu zic că vor prostii acum, sper să ne mai arate încă ceva. Mi-au făcut să-mi uit total ce așteptam anul ăsta. M-au făcut, cum ar veni, efectiv să... Direct am tras apa și s-a dus totul. Pe cât de fain poate să pară Wolverine-ul, pe cât de fain poate să pară GTA-ul,
cum ar veni, o captura scena din partea mea la acest nou God of War și cred că și cei de la Rockstar au gândit chestia asta. Deci, cred că de aia Hosi nu și-au arătat ei niciun gameplay sau încă un trailer, cum ar veni, de cinematics-uri în acest State of Play, pentru că știau că o să aibă mare concurență. Dar da, cum ziceam, dragilor, sper că ați apreciat acest video. Dacă vă mai vine în minte ceva ce n-am menționat în acest video care știți voi sau care în sine vă aduceți aminte din celelalte jocuri, fiți sigur să lăsați un coment cu chestia respectivă, să dați un share dacă vreți la un prieten, să ajungă videoul ăsta la cât mai multă lume și să nu uitați să lăsați un like. Dar da, pentru acest video ne vom opri aici, sper că l-ați apreciat, de la Nico e tot, noi ne revedem mâine într-un nou minunat video și... Aut!